Mă duc să culeg niște ceapă. Aveți nevoie să vă aduc ceva? Ar fi bun niște cremvuști, niște jumări și niște... O regulă în presiune. Se taie furtunul. Le prezint la oameni noua noastră grădină cu săpare. Bună ziua și bine ați venit la un nou vlog bilet de vacanță! Astăzi vreau să vă arăt ce am făcut în grădină, azi noapte, n-am filmat, dar vă arăt. Și vreau să vă arăt aplicat de ce e important să amesteci culturile și să nu pui 10 rânduri de ceapă într-un loc, 10 rânduri de roșii în alt loc și așa mai departe, ci să faci o diversitate în grădina ta, pe lângă faptul că îmbogățești foarte mult solul. O să vă arăt exact de ce. Dacă vrei să ai o grădină bio, dacă o stropești cu chimicale, atunci nu e nevoie să faci asta, poți să faci monocultură fără niciun fel de problemă, însă dacă vrei să ai o grădină bio pe care să nu o stropești, adică grădina asta n-a fost stropită cu absolut nimic, în afară de maceratul de uzică făcut de mine și un produs de la Biocompost, de la fabrica de compost, care este tot pentru a îmbogăți planta, deci tot un soi de macerat, și o să vă arăt o cultură de spanac pusă într-un loc și pusă și în alt loc, la distanță de 1 metru. Una e într-un strat, una e în celălalt. Haideți să mergem la ea. Prima este aici în stratul cu ridichi și cu mazăre. Este cultura asta, care a fost atacată încă de la începuturi de afide. Oare se văd? Dar de asta este frunza asta atât de terminată. Mai avem și frunza asta care arată groaznic. Și dacă ne uităm foarte atent, aici este plin de ele. De ce? Pentru că au venit furnicile încă din primul stadiu și cam așa arată cultura noastră. A trebuit să rup multe frunze, n-am reușit să le tratez de afide, însă până la urmă fac și ele parte din grădină la momentul ăsta. Așa arată o altă frunză. Bine, pe lângă melcii care sunt oricum prezenți pe aici, așa arată altă frunză și așa mai departe. Asta este altă frunză. Deci din cultura asta n-am reușit să scoatem mare lucru. După cum vedeți, aici au venit limac și aici colo și unde nu au venit limac și au fost afidele. Avem aici, cât să zic, cam 2 metri maxim, 1,5 metru, 2 metri de spanac. Uitați-vă la planta asta. Asta e chiar amuzantă. Da. Așa arată o plantă de spanac distrusă cap-coadă de afide și câteva frunze de jos sunt distruse de limac și se și văd furnicuțele aici undeva, poate le vedeți. Cam așa. Însă, partea bună este că am cultivat spanac aici, în partea asta, dar am cultivat spanac și în al 3-lea strat. Și haideți să vedeți cum arată acel spanac din stratul ăsta. Ia uitați-vă. Acesta este spanacul. Bineînțeles că a mai venit afide aici colo, însă arată foarte bine. O frunză de spanac, uitați-vă, cât palma mea. Cam așa arată. Ia să vedem dacă are ceva pe spate. Are 2 gâze, în rest nu are nimic. Și nu a fost tratat cu absolut nimic. Deci, practic, cam asta e treaba cu diversitatea. Dacă nu vrei să stropești cu nimic, e foarte bine să fie grădina diversă, să nu plantezi roșiile toate în același loc, ardei toți în același loc, pentru că o parte poate vor fi atacate de ceva, o parte nu vor fi atacate și atunci tu vei avea oricum o cultură bogată. Și să vă arăt și ce am făcut în grădină azi noapte, aseară. Până să vă arăt ce am făcut în grădină, am observat aici unde am pus căpșunile. O minunăție! Deja e mâncată, nu cred. E mâncată pe interior. Dar s-a făcut prima căpșună de anul ăsta. A fost savurată de altcineva, nu de noi. Cam așa arată căpșunelele noastre.
Printre ele am plantat peste tot ceapă, pentru că am înțeles că e un repelent foarte bun pentru insecte. Haideți să vă arăt și pe asta. Uitați-vă. Asta imediat se coace. Avem melci și aici, adică limaci, dar îi mai culegem seara ca să nu avem probleme cu ei. Stratul ăsta l-am pus ulterior. E lângă iarbă, e dezordonat, dar e ce trebuie. Aseară am săpat lângă arcadă un nou strat, pe care îl vedeți aici, pe toată lungimea. Și am săpat, pentru prima dată am săpat în grădină, pentru că aici a fost pe vremuri gardul, exact unde este stratul, și era plin de pietre. O să vă și arăt câte pietre am scos din pământ, așa că nu prea se putea fără săpare. Uneori metodele astea noi nu funcționează așa de bine, cel puțin la început. Cam astea sunt pietrele pe care le-am scos, ca să vă faceți o idee de dimensiune. Asta e palma mea și asta e piatra. Abia pot să o ridic. Am scos sârme, am scos de toate. Materiale de construcții, am scos azbest mult. Totul era depozitat, bineînțeles, ca la țară, cum să zic. Și avem multe răsaduri pe care le-am luat. Am cules răsaduri, am cumpărat răsaduri de dovlecei, răsaduri de ardei, răsaduri de roșii, de vinete și am cumpărat și câteva crăițe pe care o să le punem printre. Deci cam așa stăm cu grădina. Acum o să mă apuc să plantez ardei. Vrem să facem și un sistem de irigare. N-am făcut niciodată până acum. Să vedem dacă mă vedeți. N-am făcut niciodată un sistem de irigare. Vrem să încercăm să facem, să vedem ce se întâmplă. Culă? Ana, Da. ce faci acolo? Le prezint la oameni noua noastră grădină cu săpare. Am și eu o întrebare. Da? Hai un pic mai aproape. Dani, eu cred că știu ce zici. Ce? Când mâncăm, Nu, Diana, când ne apucăm de treabă? când termin tu, că uite, pentru prima oară tu ești la calculator și eu sunt afară în grădină. Acum, uite, termin filmul pe Netflix și vin. Tare ar fi. Da, o să plantez în cele ce urmează răsadurile noi pe care le-am cumpărat și o să facem un sistem de irigare. Suntem total începători la sisteme de irigare, am cumpărat ceva furtune, o să vedem exact ce iese și vă arătăm și vouă, poate nu v-ați făcut niciodată un sistem de irigare prin picurare. Am luat ceva sistem ieftin din Kaufland, să vedem dacă funcționează. Oricum ar fi, sunt super încântată de progres. O să mai mergem să luăm răsaduri ca să avem cât mai diverse răsadurile. Sâmbătă, mâine, adică, cred că, da? Între timp o să fac și niște sirop de soc, pentru că văd că s-a făcut floare de soc cam peste tot. Mai sunt câteva care trebuie să înflorească. E o invazie de gâze aici. Da, și cam asta este cu cultura bio. Sincer, am văzut că până și tratamentele, insecticidele care sunt bio, puse ca bio, ele afectează în continuare și polenizatorii și toate insectele benefice. Și se pare că avem mai multe insecte benefice în grădină în general decât avem insecte dăunătoare, așa că sper să nu fiu nevoită să folosesc insecticid și chiar dacă am înțeles, dacă folosești insecticide bio, să le folosești seara după lăsarea serii, pentru că polenizatorii pleacă și până dimineață dispare rolul lor. Da, cam asta este. Am vorbit mult. Ne oprim aici. Întrerupem acest material cu un mesaj special direct de la noi din grădină. Dragilor, chiar dacă mulți dintre voi ne cunoașteți, pentru că deja ne urmăriți de mult timp și ați văzut multe materiale din viața noastră, probabil că deja v-ați făcut o imagine despre noi. Însă sunt unele lucruri pe care voi nu le știți despre noi. De-a lungul timpului am încercat să ne implicăm în tot felul de cauze sociale și am încercat să dăm ceva înapoi către comunitatea din care facem parte, către oameni frumoși care ne înconjoară și care au nevoie de ajutor. În unii ani am organizat tabere pentru copii, la un moment dat am construit o casă pentru o familie din Moldova, de la Diana din sat și multe alte lucruri pe care la un moment dat probabil că o să le dezvoltăm și o să vi le spunem și vouă, deoarece considerăm că a fi altruist este o calitate măreață a fiecăruia dintre noi. Anul acesta eu m-am implicat într-o cauză mai specială, este vorba despre faptul că am ales să fiu ambasador al lui Cezar, băiatul unui fost coleg de-al meu de clasă care suferă de sindromul Angelman.
Pe scurt, acest sindrom are nevoie de o recuperare specială cu niște terapii speciale care costă destul de mulți bani, iar în cadrul Swimathonului din 15 iunie anul acesta se face o campanie și se încearcă o strângere de fonduri pentru diverse cauze, printre care și pentru recuperarea micuțului Cezar. Eu mi-am propus să strâng suma de 5.000 de lei. O mare parte din sumă deja am strâns-o cu ajutorul vostru, cu ajutorul celor care ne urmăresc și pe Instagram și cu ajutorul unor foști colegi de clasă și mai avem foarte puțin până vom ajunge împreună la pragul de 5.000 de lei pe care mi l-am propus, așa că dacă vreți să ajutați, dacă vreți să contribuiți, dacă vreți să faceți o faptă bună, vă lăsăm aici jos în comentarii un link prin care puteți să ajungeți și să donați. Pentru acest caz, banii vor ajunge direct la familie prin intermediul asociației care se ocupă de organizarea Swimathonului, iar noi vă promitem că vom merge la Oradea să vă prezentăm evenimentul, să vizităm și noi Oradea și, de ce nu, dacă sunteți urmăritori din Oradea, vă așteptăm să ne întâlnim, să ne salutăm și să ne vedem. Vizionare plăcută în continuare și sper să vă implicați și voi în această cauză. Prima dată ducem pietrele la râu și curățăm spațiul ăsta. Bună dimineața tuturor! Oameni dragi, am zis că vă arăt puțin cum se face un sistem de picurare. Adică cum îl facem noi, de fapt. Pentru că e prima dată când facem o irigare prin picurare, ca să folosim cât mai puțină apă posibil și totuși să avem apă, pentru că castraveții, ardeii, vinetele funcționează cu foarte multă apă și au nevoie de foarte multă apă. Ne-am bătut puțin capul, așa că nu v-am filmat de la început, pentru că nu știam exact care e procesul. E inițial pentru un începător care chiar n-are nicio idee despre asta, e complicat. Însă, aveam cumpărat deja un sistem din ăsta de la Parkside. Se găsește în Kaufland, noi acolo l-am găsit, care spune că este pentru 12 plante și se conectează direct la un furtun de grădină de 13 mm, un furtun clasic. Are și suport, vedeți că arată aici. Are suporți, are picurătoare, are cam tot ce avea nevoie în principiu. Dar trebuia să ne dăm seama cum să facem să-l conectăm, cum să regulăm presiunea. Regulăm presiune. La apa pe care o avem momentan și așa mai departe. E destul de puțin, sincer, el e calculat cumva să fie picurătoarele la aproximativ 1 metru, 90-80 de centimetri, ceva de genul. Plantele le pui mai aproape de obicei, așadar n-am folosit tot acest, cum se numește, furtun. Ce? Ce? Un furtun mai mic? Mai slab. Da, deci lucrurile nu merg conform planului. Cert este că ăsta este atât de gros este furtunul pe care îl avem ca și sistem de picurare și a rămas pentru că eu am pus plantatoarele mai aproape una de cealaltă. O să vă arăt exact și cum se face treaba asta, pentru că e destul de simplu. Partea asta e simplă, restul e un pic mai complicat, dar am luat două până la urmă, am luat ieri încă unul pentru că facem două rânduri. Am mai luat niște piese pentru că se găsesc piese și în magazinele precum Leroy, Dedeman și așa mai departe. Așadar am pus să găsești L-uri, T-uri, astfel încât să-ți faci tot sistemul cum vrei tu. Și am mai luat noi niște L-uri și uitați ce drăguțe sunt astea, le-am găsit la Lidl, etichete pentru plante.
Pentru că sunt momente în care plantezi ceva sau pui semințe de ceva și după aia nu-ți mai știi ce îți iese, așa că ai nevoie de etichete. Ok, facem pe rând lucrurile, o să vă duc în grădină pentru că Dani acum nu vreți să vă imaginați cât ne-am gândit cum să facem și ce să facem exact. Cert este că mai avem un furtun luat de acum câțiva ani, acesta, care cred că are deja găuri în el, dar nu se vede nicio gaură. O să vedem noi exact când îl montăm la apă și este destul de lung. Oricum grădina e destul de mare, deci avem ce să facem cu el. Dar haideți în grădină până una alta, avem nevoie de o foarfecă pentru că furtunul se taie, avem nevoie de furtun, elurile, suporturile, de multe lucruri. Eu 6 metri oare are? Sau 5 metri are lungimea grădinii, părții unde am pus acest sistem de irigare, dar sunt două rânduri de 5-6 metri. Și nu ne-au ajuns picurătoarele. Din păcate în Leroy n-am găsit picurătoare asemănătoare, ci altfel de sistem de picurare care mi s-a părut mult mai greoi, dar asta este. O să luăm dacă e cazul. Hai să mergem. Ia zi, Dani. Se întâmplă lucruri. Se întâmplă lucruri. Reușești? Dani încearcă să facă conexiunea, practic, pentru că tu ai nevoie de conexiune, de ceva cu care să conectezi la apă furtunul și să conectezi și regulatorul, să conectezi mai multe furtune unul celălalt, lângă celălalt și așa mai departe. Și așa mai departe. Și așa mai departe. Orice explicație și așa mai departe. Păi chiar mai e mai departe. Bun. Cam așa arată. Haideți să vă arăt la ăsta de mai aproape de mine. Cam așa arată sistemul. Ideal ar fi tu să pui aceste picurătoare înainte să plantezi plantele. Numai că noi am luat-o invers. Bine, aici nu e cazul, dar mai încoace. Uitați, acolo sunt plantele de vinete, de ardei și așa mai departe. Și așa mai departe. Și nu ne-au ieșit aici neapărat picurătoarele la unde trebuiau să cadă, dar le mai modificăm, pentru că se pot modifica. Și aici trebuie să fac o terminație, ne-am gândit să facem un circuit, să conectăm așa, pentru că aici este unul dintre cabluri, aici este celălalt și să le conectăm pe cele două. Asta fac eu acum. Așa mai departe. Și așa mai departe. Da, îmi place mult. Așa. Ok. Tu ești primăvara mea. Bun. Avem această minunăție care în capăt are picurătorul, adică ăsta este picurătorul. În mod normal, el ar fi fără continuarea de furtun. Așa, în mod normal el ar fi exact așa. E un sistem foarte simplu, mi s-a părut, așa cum se face el. Vine celălalt capăt de furtun, deci furtunul poți să-l porționezi cum vrei tu, să faci la ce distanță vrei tu plantele. Băgăm prima oară căpăcelul, îl băgăm aici. Așa, și apoi îl înșurubăm. Și cam asta e. Gata. Eu aici, în capătul furtunului ăsta, o să pun un L. Aici eu vin cu un L, care nu era în pachet, adică ăsta. Și îl conectez. Opa. Cam așa. Și apoi mai văd ce fac. Avem și piesele astea de susținere. În kitul deja a venit. Singurul lucru care n-a fost în kit până acum a fost acest L. Și le putem băga aici. Și după cum vedeți, adică poate că nu vedeți, aici am un dovlecel pe care o să îl
Irig și pe el. O să pun un picurător din celelalte pe care le am, deși n-am suficiente, dar o să pun unul. El. Și după aceea vii și uzi pe partea asta pe ăștia. Da. Da. Poftiți? Poți să dai la mine, că văd dacă vrei. După cum vedeți, eu am mulcit deja straturile cu ardei și cu ce am mai plantat, pentru că mulcirea ajută să se mențină umezeala în pământ, pe lângă faptul că ajută foarte mult. Dar o să vă vorbesc eu probabil pe larg despre asta. Pe lângă faptul că ajută la a fi solul mai nutritiv. Se taie furtunul, Se taie furtunul. se pune o siguranță pe un capăt al tubului, Siguranța se numește. se pune o siguranță pe celălalt capăt al tubului, se pune furtunașul, se înșurubează siguranța, pare bine, se pune celălalt furtunaș, se înșurubează siguranța, Și cam atât de simplu. se pune lângă plantă și cam atât de simplu. Da, e foarte fain sistemul ăsta. Am și zis că în loc să luăm doar picurătoare, pentru că nu se găsesc picurătoare așa de faine la Leroy, și în loc să luăm doar picurătoare, cred că mai luăm încă un sistem, chiar dacă nu o să folosim cum se numește, furtunul ăsta, și o să folosim doar picurătoarele. Da, e ok și așa. Puțin Da, mai uitați mult. că se vede. Așa, domnule, să picure. Să aibă plantele astea mâncare. Apropo, un sistem din ăsta costă foarte puțin. Pe când dacă le-ai luat separat, din ce am văzusem noi, prețurile sunt destul de măricele, Raportat la așa. faptul plus că poți să folosești în fiecare an, adică le-ai luat odată. Asta și pare foarte bun că nu se înfundă, adică tu poți să-l cureți foarte ușor dacă ți se înfundă, ceea ce e un mare plus. Dar practic, ce ne-am dat noi seama, că pentru două sisteme complete, cu o distanță din asta, de cât avem noi între plante, Dani? 50 de centimetri sunt? Da. Cam De așa, 40 de centimetri. Îți trebuie de fapt 3 sisteme, din care să folosești doar susținătoarele alea, holderele, picurătoarele, și îți rămâne furtun. Asta trebuie să stea în aer, că dacă nu se va înfunda. Da. Văd că îți place să te ocupi de presiune. Da, e fain. Am luat florile astea, am luat crăițe pentru grădină. Îmi cresc și mie, dar îmi cresc destul de greu. Și mi-am dat seama că asta nu e o idee foarte smart, să cumperi crăițe pentru grădina ta din comerț, adică pentru grădina ta bio, pentru că crăițele astea sunt efectiv pline de pesticide. Nici măcar nu vin albinele sau ceva la ele, nu știu dacă sunt plante polenizatoare, dar nu vine nicio insectă la ele, și când am și cumpărat mi-am dat seama că era o insectă moartă pe ele, deci e clar că se folosesc toate chimicalele posibile. Și presiunea rămâne constantă de-a lungul furtunului. Da, sigur. Dar le-ai explicat acolo la oameni ce am făcut, adică le-ai spus și acolo? Nu, Dani, dar tu trebuie să le spui, că nu mă pricep. Aici... Curge. N-ai probleme. E greu să faci așa la toate aceeași, știi? Aici ai pus, da, asta ai zis că e ăla care udă în paralel, dar ce să zic aici, numai dacă... Să-i dai mai mult. Mai dai mai mult. Da. Holder! Bine că, normal, ăsta, dacă tu îl iei și îl muți mai sus, își face treaba, deci nu trebuie neapărat mai multe holdere. Doar că Diana a vrut să nu se vadă sistemul ăsta. Da, o să luăm mai multe holdere ca să nu se vadă, să-l punem sub mulci, numai picurătoarele să stea deasupra, în Nu știu rest... dacă poți să-l pui sub mulci. Păi, astea, uite așa, bam, picurătorul rămâne acolo, dacă ai holder pe el, știi? Și Arată așa frumos. Da, arată bine și așa. Deghizat. Dar Una peste alta chiar recomandăm sistemele astea de irigare, chiar. dacă îl mai găsiți, că mai erau doar câteva, dar bine, probabil că găsiți pe net undeva. Da. Acolo este o roșie căreia i s-a rupt rădăcina, dar poate că Sigur că. dacă o irigi, da, o să-și revină foarte repede.
Mă duc să culeg niște ceapă. Aveți nevoie să vă aduc ceva? Ar fi bun niște cremvuști, niște jumări și niște șoric, dacă s-ar putea. Dar crembuștii nu cresc în grădină. Nici șoricul și nici jumările nu cresc. Sper ca să nu mi-aduci urzică. Un cremvuș n-am găsit, dar o floare pe care să o poți mânca. Asta pare din nou a urzică sau ceva cam așa. Promit că nu este urzică, e ceva mult mai delicios. O floare cum nu este alta. Mănâncă, o vei vedea. O să te simți frumos. Nu știu ce să spun, Diano, verzăciunea aceasta pare de iepuri. O să încerc să o mănânc dacă o pui lângă o garnitură sau altceva. Încearcă, uite ce bine miroase. Aproape un cremvuș, aproape. Deschide gura și ți Mi-ai făcut-o din nou, Diano, n-o să te pot ierta. Du-ți ceapa de aici și te rog nu mai inventa. În caz că vă întrebați care este surpriza pe care mi-a pregătit-o Diana din grădină, este tocmai... Ce ai făcut, Diana? Ciorbă de urzici. Zamă de șalate, ce ciorbă de urzici. Zamă de șalate din Ardeal, măcar pe asta o cunosc, pe aia cu urzicile nu știam gustul, dar cu asta s-o obișnuit. Poftă mare să avem. Poftă mare. Felul 2 avem? N-avem. Atât? Uh-huh. Na bine.